Avem parte de o nouă zi cu temperaturi tropicale, dar treptat toamna și intră în drepturi. Vremea se va răci accentuat și va și ploua. Silviu Grigore vine cu prognoza actualizată. Silviu, te ascultăm. Bine v-am regăsit. Într-adevăr, încă ne bucurăm de zile de vară, zile de vară care se vor traduce prin cer însorit în majoritatea regiunilor în orele următoare, dar și în zilele următoare, cel puțin până la jumătatea săptămânii, așa cum ne arată imaginele satelitare. Vremea rămâne frumoasă pentru că sistemele noroase, generatoare de precipitații, rămân la distanță semnificativă de țara noastră. Practic, singurele fenomene pe care le putem semnala în acest context sunt ceața și aerul cețos, care, ca și în această dimineață, vor fi prezente izolat, în special în zonele de presionare din estul Transilvaniei și cu totul izolat în celelalte regiuni. În ceea ce privește a doua parte a săptămânii, schimbarea vremii se va produce și se va produce semnificativ în aproape toată țara. Dacă joi, din punct de vedere termic, încă vom mai consemna o vreme caldă, în ceea ce privește aspectul vremii, o periferie a unui sistem frontal care traversează practic țara noastră dinspre nord către sud va determina norări accentuate joi spre seară și joi spre vineri în vest, nord, centru, nord-est. Cresc așadar șansele de precipitații averse însoțite de descărcări electrice, rafale de vânt în zonele respective pentru ca vineri spre sâmbătă, astfel de fenomene să fie de interes mai ales în centrul și în sudul, sud-estul țării. După care vremea redevine frumoasă, adică la finalul săptămânii, duminică și începutul săptămânii următoare. În ceea ce privește regimul termic, într-adevăr, până joi inclusiv încă beneficiem de aportul de aer cald, masa de aer cald reprezentată grafic în acele nuanțe de roșu pe animația câmpului termic pe care o vedem acum pe ecran, ceea ce înseamnă că împreună cu radiația solară, maximele vor fi astăzi, spre exemplu, de la 24-25 de grade pe litoral spre 33-34 de grade. Cel mai cald va fi în sudul Olteniei, în jur de 32 de grade Celsius vor fi și în capitală.